Gata. Ai pornit? Avem aici cozonuțelul de la Mega Image. A costat 14 lei. Acum hai să-i facem unboxing. Da. Facem și un test. Asta e de lemn, nu? Wow. Wow. Incredibil. Să rup puțin. Ce se acinde după... Wow. Mamă, foarte frumos. Bă, nu e așa proaspăt pe cât am crezut. Dar, există un dar. Dar ce? Șase. 6 din 10? Ok. Mă vrea că este bun, asta dansează, stă bine pe cur. Alta se plânge că sunt mult prea dur. Fata nu-mi place de tine, mă jur. Flyerul face contur, nu mă prinde cu mine. Nu pot, nu se pun, eu asta și dau unii. Zici că sunt una făcut-o să plângă, nu-mi dau seama cum. Mă vrea că este bun, asta dansează, stă bine pe cur. Alta se plânge că sunt mult prea dur. Fata nu-mi place de tine, mă jur. Flyerul face contur, nu mă prinde cu mine. Nu pot, nu se pun, eu asta și dau unii. Zici că sunt una făcut-o să plângă, nu-mi dau seama cum. Pe cu seara am făcut-o iară. Am în cont 1000 de aia stăgeană. Ok, până la mine seară de seară. Fac să fie bine, tu pot da afară.